Bună și bine v-am găsit la al doilea episod din Metin 2 Singapore. Eu sunt Murătura007. Update-uri noi de la ultimul video. Am făcut misiunile cu Mijung și Sun Jung sau Eun Jung, parcă pe aceea, și am primit acest coef de fier plus 4. Voi încerca să-l fac plus 7 dacă voi reuși și dacă voi avea itemele necesare pentru upgrade-ul lui. Ei bine, iarăși ceva mai nou, am această armură plus 8, eu am făcut-o, ieri era plus 7, adică ultima dată când am filmat. Mi-am cumpărat pentru șamancă un evantai de level 32 cu 6 inteligență. Mi se pare că este destul de bun și este totuși mult mai bun decât acela de level 40, dar cu 4 inteligență, care totuși nu mai este atât de folositor. Pe șamancă am lăsat tot levelul acela, adică level 36. Cred că am filmat atunci când am făcut level, da, am filmat și cred că am filmat și când am făcut levelul, nu mai țin bine minte. Bine, acesta ar fi al doilea episod din Metin 2 Singapore. Înainte am filmat Team Fortress, dar nu mi-a prea ieșit. Am fost omorât cam de multe ori, l-am și închis după ce am terminat de filmat. Nu știu unde a trebuit să mă duc ăsta, dar da, nu contează. Nu este important acum. Ei bine, hai să vedem dacă să te deplasăm puțin mai repede, schimbăm armura. Să vedem dacă găsim un metin de 45 să batem, dar de o piatră protecție plus. Și plus 3 e bună, că fac eu plus 4 în episodul următor. Și când o să mai strâng ceva bani, că nu prea am niște cărți, dar nu sunt atât de bune, ar trebui să mai bag ăștia ceva eventuri, să-mi fac și eu niște bani. Să mai termin și eu din misiuni, că totuși mai am câteva, destul de multe, care să-mi apropiu puțin microfonul, că nu sunt atât sigur că se aude bine. O, uite un metin. Așa, ne schimbăm armura. Punem orașul, am avut puțin lag. Am cam puține FPS-uri, am doar 10, deci dacă mă duce map 1 pe CH1 aș avea 1 sau 2, nu mai mult, cred. Hai să vedem, atât am avut de bătut aici și să ne urcăm pe Chocobo. Ar trebui să intru și pe bufăriță, dar nu acum, nu mai am timp oricum. Să intru, cred că cine a dat metinul ăsta a scăzut cam mult, deoarece au fost ăștia pe afară și nu apar deocamdată. Da, cu buff dădeam vreo 700 în metin și când prindea critică, da, tot 1400, ceva de genul. Să ne dăm din nou aura. Ei bine, cam atât se pare că a dat în metinul acesta. Cred că a murit sau a deconectat. Nu știu. A cine a fost ghinionul lui, că n-a bătut metinul până la capăt. Și încă a scad și mie mobii. A, da, și mi-a mai căzut și o brățară. Nu brățară, colierul de jad cu 500 PV. Nu este mult, ce mai am eu cu PV pe mine sunt papucii cu un KPV, SP, adică asta, inteligența, nu cred că se pune la inteligență, doar la mană, care este 86 sabie. În armură ar mai trebui să-mi bag bonusuri. Sunt bonusuri din alea care se pot băga până la maxim level 40. Sper să nu mor acum cu beduini ăștia. Nu sunt atât de mulți și dau cam mult damage eu, și ei în mine.
După cum se vede, câte 500 dau ei în mine și eu dau în ei tot așa, cam câte 500. Mărăm și arcașii, că nu-mi plac chiar deloc. Ar trebui să fac și pe bufărițe niște iteme plus 9, să nu care, nu trebuie, e doar așa. Trebuie să fac niște iteme plus 9, să mi le pun, m-ar ajuta ca mult la bătutul de metine. Deoarece mi-aș da bufuri și când ar fi arcaș aș bate cu bufărița. E cu șamanca. Să vedem, mai are puțin metri, îl spargem, da, dau cam puțin damage, deși am level 35. Un FMS cât de decent, aș putea spune, 29 paguma medie și 4 putere, vitalitate, cred că asta, 8% sau ceva de genul, cred că vitalitate este și putere 4. Totuși damage-ul este cât de cât ok, acum sigur voi muri, am scăpat, se pare că să pun aura și să încerc să omor din mobi, au venit cam mulți beduini, cred că voi muri acum, da, și am și lag, da, am murit. Voi opri puțin filmarea până voi bate beduinii și arcașii și voi reveni într-o secundă pentru voi. Am revenit, a durat puțin pentru voi, dar pentru mine a durat ceva. A fost cam greu de bătut, beduinii dădeau câte 500 de meci și au fost vreo 6, cred, sau 7, ceva de genul. Nu știu câți au fost, dar au fost destui. Am pus și mănușul să vedem ce după avem. Piatra antisura, nu este atât de importantă această piatră, să-mi pun popucile văd aici. Așa, să vedem, incizie triplă și să vedem clopotul Zadi are 12 inteligență, nu are bonus. Aruncăm, să ne ducem mai departe, să mergem până map 2, o să bat și acolo vreo 2 metine, am puțin lag acum, nu știu de ce, am mai este cineva aici, știu că din cauza aceasta. Donez toată experiența, deoarece eu nu vreau să fac level deocamdată, vreau să rămân cât de mult timp, level 35. V-am spus și în primul episod de ce, pentru că pot să bat mai multe locuri. Așa, m-am dus să mă pun. Ei bine, cred că voi opri din nou filmarea, va dura o secundă, pentru mine. Bun, am revenit. Să batem și capitanul. Am vrut să mai caut niște metine, am venit pe partea cealaltă, pe acolo, și sper să găsesc ceva metine pe aici. Dă de cad de un SS de la capitan. Hai capitane, dă-ne un SS. Dacă vreți să scrieți asta în comentarii. Hai capitane, dă-ne un SS. Orice comentariu, nu contează, comentariu random, afară din înjurături, că nu vreau să aud înjurături din partea voastră. Pentru că nu vă consider oameni de genul. Sper cel puțin că nu sunteți. Vreau să căutăm noi, dar nu cred că voi mai găsi niciun metin. Dacă vreți să mai filmez un metin all times al lui Ochiu, serverul lui, să-mi spuneți, tot secțiunea de comentarii. Voi putea filma oricând, am timp deocamdată. Să mai căutăm și pe aici, poate dăm de vreun brutal, dar nu, se pare că nu. Poate ne cădea un FMS și voi pune puțină pauză și vom merge să plusăm un FMS. Voi reveni. Bun, am revenit, hai să plusăm Rebulsul, dați că am spus FMS. Mai avem câteva secunde de înregistrat. E bine, sper să nu se oprească. Are ieșuat. E bine, cam atât pentru acest let's play. Mulțumesc pentru vizionare, ne vedem data viitoare. La revedere, bye bye!